Încă o dată se demonstrează faptul că o mare parte dintre noi acționăm doar în cazuri extreme. Așa s-a întâmplat și la sfârșitul lunii octombrie, când în urma incendiului de la Colectiv, sute de oameni stăteau la cot să poată dona sânge în semn de solidaritate cu victimele incendiului. Situația numărului donatorilor de sânge nu este deloc îmbucurătoare. Numărul celor care donează sânge scade de la un an la altul. Dacă în 2014, în luna mai, peste 200 de donatori s-au prezentat la centrul din municipiu, în 2015, numărul a scăzut la aproape 150. În 2016, situația este cu adevărat dramatică. Media zilnică de donatori în luna mai o poți număra lejer pe degetele de la o mână. În tot acest timp, frigiderele spitalelor sunt goale, iar zeci, chiar sute de pacienți au nevoie acută de sânge. În ultima perioadă, numărul donatorilor a scăzut dramatic. Dacă înainte aveam o medie de 10-12 donatori pe zi, acum putem să vorbim de maxim 5 donatori pe zi. Știu că în această perioadă vă confruntați cu o criză de sânge, este adevărat? Da, este adevărat, avem criză de sânge mai ales la grupele negativ, cu RH negativ, dar în general este nevoie de sânge pentru orice grupă. Reprezentanții centrului au apelat pentru a face cunoscută situația la toate mijloacele posibile de comunicare, însă în zadar. Pentru a ajuta la ridicarea mediei zilnice de donatori, medicii de la centrul Giurgiu merg cu mașinile personale în județ pentru a veni în întâmpinarea celor care vor să doneze sânge. Ne deplasăm și în județ, mai greu în ultima perioadă, pentru că nu mai avem un mijloc de transport al centrului, ne deplasăm cu mașinile personale. Nici în județ nu sunt foarte mulți, însă încercăm prin aceste deplasări să creștem colecta lunară. Astăzi, de exemplu, echipa unde este plecată? Astăzi echipa este plecată la Comana. Potrivit reprezentanților Centrului de Transfuzii Giurgiu, cei care vin în prezent să doneze sunt donatorii permanenți care vin regulat. De asemenea, reprezentanții centrului spun că nimeni nu conștientizează gravitatea problemei decât atunci când un apropiat al fiecăruia dintre noi se află în situația în care o pungă cu 400 de mililitri de sânge îi poate salva viața.